ca să sporesc prea mult textul. Mulțumesc pentru participare și nu pot să nu remarc faptul că voi care sunteți statornici în participarea la acest concurs ne-ați onorat și de data aceasta cu prezența. Rezultatele au fost pe măsură. Vedeți că an de an rezultatele sunt tot mai apropiate. Locurile mai din spatele clasamentului sunt tot mai aproape de locurile fruntașe. Ceea ce denotă preocuparea atât a voastră cât și a celor care vă conduc, a profesorilor voștri, în domeniul pregătirii voastre de specialitate. Eu nu pot să vă spun altceva decât vă felicit și vă doresc și în continuare să participați tot cu aceeași însuflețire de care ați dat dovadă și până acum și atașamentul vostru față de acest sport nobil care se numește aeromodelism. Aeromodelismul a luat-o, o parte din aeromodelism a luat-o pe partea divertismentului. Voi aș vrea și anul viitor să vă întâlniți ca constructori ai modelelor cu care conlucrați orice. Este foarte simplu. Cine are ce trebuie, cumpără. Cine nu, își face. De aceea, eu consider că este mult mai bine dacă voi învățați să și construiți aeromodelele. Acum, rezultatele concursului nostru pe categorii. La smeie mai Bogdani Robe. Herde Izota. Paciu Bogdan. Borza Răzvan. Felicitări. Categoria RC Electric. Locul întâi, Iuhoș Ferenc. Medalie. Onea, ei! Medalie. Ăsta e locul întâi, da? Pune-i în gâte, rog frumos. Locul 2, Onea Nicolae. Felicitări, Onea Nicolae. Locul 3, Olariu Liviu. Felicitări, Liviule. Mergeți acolo în față să vă fac o poză, toți trei, că duce acolo în față. Mergeți acolo toți trei. Poze, locul 1. Din coace locul 2. Și locul 1. Așa, bine. E bine, nu, e bine. Terminat. Locul 2, 3, e bine, nu, e bine, e bine. 1, 2, 3, așa. Deci, da. Lasă mai jos să vede medalia în pereți. Ferenc, lasă, așa. Chiar ai de aici, toată. Hai, Ceabec. Gata. Marco, categoria H. Una din cele mai spectaculoase probe. Locul 1, Șipoș Adrian, la filiala Brada a Palatului Copiilor de la Dea. Felicit. Locul 2, Olariu Leonard, Palatul Copiilor Arad. Locul 3, Lauda Mijloc. Dar rămâi acolo. Bogdani Nicoace. Hai, Nica, ți de locul 3. Așa. RC Termic. Categoria RC Termic. Locul 1, Onea Nicolae. Trebuia să nu e aici. Strânge-mă mâna, mai bărbătește. Locul 2, Iuhoș Ferenc. Locul 3, Olariu Leonard. Haideți un pic mai, Nicolae, un pic mai în Felicitări. dreapta. Și locul 4, Olariu Liviu.
Palatul Copiilor Arad. Dar la câtea medalii la înghețate de... Mai jos, Nicolae, asta. El nu are medalii. Echipe. Locul 1. Palatul Copiilor Deva, filiara Brad. Statornic abonat la locul 1. Locul 2. Clubul Copiilor Salonta. Și locul 3. Cum să facem asta? Palatul Copiilor Arad. Și copiii. Ține și copiii ăștia sau? Ai în stânga aici. Unul aici în stânga. Da. Dacă nu faci pauză. Da, Eu n-am ținut bine diploma. Gata, vă stați mă un pic, mă, că încape și asta, mă. Încape și Încape. Cine e locul 3? Dacă nu ajung mai eu mai amărât. Locul 2, care ești, mă? Mai fă o poză de aici. Hai să fie fața în față. Felicitări, dragii mei, felicitări. Felicitări, domnule. Cum zicem, mă? Dați-mă, vă rog, că ne-am întâlnit. Așa. Bun. Acum, pentru strădania domnilor profesori, în numele organizatorului manager proiect prof. Gacea Eugen, director prof. Tușa Zoltan, care e de la Lipova, dați-mi voi să vă mântez diplomele de excelență. Mulțumesc, domnul Zaha Iosif. Hai, strâng și mână. Domnul Soboldan. Felicitări, Dane. Tot Ișvan pentru activitatea formidabilă ca arbitru.